Ce de puturos că am găsit și o frunzuliță. Uite ce puturos sunt, văleu. Văleu, dar ce-mi place să fiu așa puturos. M-am făcut ca dracu pe spatele pântelui. Mi-mi place să fiu puturos. Și așa, mă, tu mă înregistrezi? Că eu sunt un mic puturos. Puturoși. Puturoși. Și toarce-mi deja, toarce-mi. Bă, nu mă mușca. Nu mă mușca. Deja toarce-mi. Și du-te pe acolo să ales mie, ales lat. Bun. E că a plecat moșul. Unde-i moșul? Unde e la bătrân, mă? Tot torci, mă? Tot mărâi. Și uite, bă, de băgat acolo. Unde-i murdar, nu? Iată-mi praf. Hai. Haide. Talentătură. Talentatule. Puturosule. Mrrr. Hai, sus. Hai, mă. Hai. Ce faci, mă? Bă. Auzi cum toarci? Da. Ești nebun. Cine asta?